Lecția de fizică, forța de frecare. Cred că ați observat pe stradă, de multe ori, urme pe asfalt. Sunt urmele lăsate de roțile mașinilor atunci când șoferul frânează autovehiculul la semafor sau când realizează un viraj. Ce reprezintă aceste urme? Sunt rezultatul frânării autovehiculului, deci a forței de frecare la alunecare. Ce este forța de frecare? Forța de frecare apare totdeauna la suprafața de contact dintre două corpuri, de exemplu roțile autovehiculului și asfalt, și se opune totdeauna în mișcării acestuia. Atunci când un corp solid se deplasează pe o suprafață solidă, forța de frecare la alunecare este orientată în sens invers vitezei corpului, dar mărimea ei nu depinde de mărimea vitezei. Mărimea forței de frecare la alunecare depinde de mărimea normalei la suprafața de contact dintre cele două corpuri, notată cu N mare. Și spunem că forța de frecare este egală cu coeficientul de frecare la alunecare înmulțit cu normala la suprafața de separație dintre cele două corpuri. Dar ce se întâmplă atunci când vrem să punem în mișcare un cărucior? Cred că ați încercat de multe ori să realizați acest lucru și ați observat că trebuie să depuneți un efort mai mare, adică o forță de tracțiune mai mare, pentru a pune acel cărucior în mișcare. Deoarece trebuie să învingem o forță de frecare statică sau de repaus. Odată ce căruciorul este pus în mișcare, veți constata că se deplasează mult mai ușor, adică frecarea este mai mică. În concluzie, putem să spunem că mărimea forței de frecare la alunecare nu depinde de mărimea suprafeței de contact dintre corpuri, fie că corpul se deplasează pe o suprafață mai îngustă sau mai lată, forța de frecare va fi aceeași dacă se păstrează aceeași suprafață de contact dintre corpuri. Coeficientul de frecare la alunecare, μ, depinde de natura materialelor. De exemplu, coeficientul de frecare la alunecare dintre roțile unei mașini și asfalt este de aproximativ 0,03 și nu depășește valoarea 1. Cu cât suprafața este mai netedă, cu atât forța de frecare este mai mică. Cu cât suprafața pe care corpul lunecă este mai rugoasă, cu atât forța de frecare este mai mare. Și veți observa lucrul ăsta dacă vreți să împingeți sau să mutați mobila dintr-un loc în altul. Pe parchetul ustruit este mai ușor de împins masa sau mobila și mai greu dacă suprafața este un parchet nelustruit. Ca să vă puteți da seama cât de mare este forța de frecare, să luăm exemplu unui autovehicul, a unei mașini Logan cu masa de 1000 de kilograme, care se deplasează uniform pe asfaltul care are coeficientul de frecare la alunecare de 0,03. Forța de frecare va fi proporțională cu greutatea autovehiculului. Forța de frecare va fi în acest caz, pornind de la relația generală, forța de frecare
egală cu mu ori n, iar normala va fi egală cu greutatea mașinii. Introducând constantele, vom obține valoarea numerică de 294,3 newtoni, aproximativ 300 de newtoni. Dacă calculăm greutatea mașinii de 1000 de kilograme, greutatea fiind masa ori accelerația gravitațională, vom obține valoarea de 9810 newtoni, adică aproximativ 10.000 de newtoni. Deci, comparativ, forța de frecare este cam o pătrime din valoarea greutății mașinii. În cazul în care mașina alunecă pe un plan înclinat, forța de frecare la alunecare depinde tot de normala la suprafața de separație dintre planul înclinat și mașină, dar de această dată va depinde și de unghiul de înclinare al planului înclinat, deoarece normala n este egală cu componenta normală a greutății corpului, notată cu G indice n.